un bâlbâit sună la circa de poliție. Polițiștii jucau table, era în preajma anului nou, ca acum nu prea se deranjau. Alo, da, poliția, spuneți. Ați găsit ceva? Spune, haideți vă rog, că e târziu. Am găsit un caca. Ați găsit un caca? Nu, un caca, un cadavru? Un cadavru. Pe ce stradă l-ați găsit? Nu vă supărați. Petitulescu? Nu, Peti. Ai, domne, că mă plictisești. Închide, o ia iar la tablă. Zi-mă unde rămăsese, în 6-4, poartă în casă, taca, sună telefonul. Alo, da. Bună ziua. Tot matale ești, dom'le, spune, dom'le, ce vrei, mă? Ai găsit ceva, zi, ce? Un cadavru, am înțeles, zi, unde e? Petitulescu, nu? Hai, dom'le, lasă-mă în pace. Iar închide, iar s-a apucat de table, iar sună telefonul. Băi, nu se mai poate, mă, asta e nebunii. Ridică, da, dom'le, ce vrei, totul ești? Da, ai găsit un cadavru, știu, trebuie să-mi spui strada, pe ce stradă e? Petitulescu, l-am dus acolo, da.